v-am regăsit, dragilor! Sunt Monica Bunaciu, coach trainer, mentor și fondatoarea Expert Coach. Astăzi m-am gândit că femeile, pe timp de criză și nu numai, deseori, în ultimul timp, sunt foarte multe femei care și-au pierdut, nu știu dacă și-au pierdut feminitatea, dar cumva au uitat să mai aibă grijă de ele, au uitat să se valorizeze și să vadă cât de minunate sunt, cât de extraordinare și geniale pot fi cu simple gesturi. Am alături de mine un om extraordinar, un coach, un mentor, pe Carmen Amer, care este Life and Spiritual Coach, practitioner NLP, consultant în relații publice și antreprenor și o persoană foarte feminină, de la care, într-adevăr, toți putem să învățăm câte ceva. Bună, Carmen! Bună, Monica! Astăzi aș vrea să ne dai așa, să ne inspiri din puterea ta de a te ridica. Ești mama, doi copii, ai afacere, ai atât de multe de făcut și totuși, cum îți găsești tu timp și motivația să nu stai, acum că tot este criză și stăm acasă, să nu stai în pijama toată ziua și să te ridici, să te aranjezi, să ai grijă de tine? Cum faci? Păi, în primul rând, am făcut-o dintotdeauna. Asta e genul meu. Mi-a plăcut dintotdeauna să fiu aranjată. Chit că stăteam în casă sau că ieșeam, eu știu, pentru un drum foarte scurt, îmi plăcea să fiu aranjată. Acum, mie nu mi se pare deloc greu și cred că nicio femeie nu-și pierde feminitatea vreodată, doar că își îndreaptă atenția în altă parte. Consideră, eu știu că nu e de maximă importanță, pentru că, după cum știm acum, femeile vor să fie din ce în ce mai să se îmbrace cât mai comod, să fie cât mai lejer îmbrăcate, cât mai sport. Într-adevăr, sunt situații în care te îmbraci așa și ți este la îndemână, dar eu consider că feminitatea ocupă un loc foarte important, mai ales în viața unei femei. Apoi impactează în jurul ei, pentru bărbatul de lângă ea, pentru iubitul de lângă ea. E foarte important tot timpul să te ocupi de feminitatea ta și de tine. Indiferent că suntem acum în casă, nu prea ieșim, asta nu înseamnă că nu trebuie să ne ocupăm de noi. Din contră, este o ocazie minunată ca bărbatul tău să vadă o altă femeie. Deseori ne căsătorim, înainte să ne căsătorim, ne aranjăm tot timpul, când ieșim să fim îmbrăcate, aranjate, parfumate și să arătăm cât se poate de bine, după aceea ne căsătorim și după aceea încetul cu încetul m-a văzut și în pijama, m-a văzut și în... Da, parcă, ce mă să mai fac efort, pentru ce? Deja suntem căsătoriți, în fine. Și încetul... Da, scuze, eu nu sunt de acord cu lucrul ăsta. Astea sunt niște convingeri ale noastre pe care le-am avut din trecut, le preluăm de la părinți, pentru că, după cum... Sau poate e vorba de comoditate, nu? Da, să spunem că este vorba și de comoditate, dar părerea mea este și de convingeri pe care le-am preluat. Eu consider că atât timp cât soțul te-a plăcut la început pentru că erai aranjată, pentru că erai altfel, aceea este imaginea de care el s-a îndrăgostit, nu? Pe care trebuie să-i o oferi mereu. Și din contră să fie din ce în ce mai îmbunătățită. Avem concepția că noi trebuie să ne îngrijim și să arătăm bine doar la o ocazie specială. Nu, în casă cu soțul meu trebuie să arăt mereu bine. Cum facem să ne motivăm tot timpul, să găsim totuși acea forță, acea energie ca să... Păi,
petrecem timpul să ne aranjăm, că totuși nu e comod să stai pe tocuri, să-ți pui nu știu ce haină călcată, aranjată. E mai comod să ieși din pat, ești în pijama și așa nu mergem la servici. În perioada asta stăm, eventual mai și gătim, mai și mirosim la mâncare. Eu zic că în primul rând este important să-ți amintești că ești femeie. În primul rând, conștientizează că ești femeie. Faptul că ești femeie, ești o energie creativă, creezi, dai viață, ești foarte importantă. Ești foarte importantă. Trebuie să te gândești și să-ți dai atenție și să-ți amintești că ești femeie. Nu spune nimeni că trebuie să stai pe tocuri. Poate nu te simți comodă pe tocuri. Nu zice nimeni că trebuie să fii pe tocuri tot timpul sau tot timpul, adică să-ți ocupi chiar foarte mult timp din a te aranja și a avea părul mereu coafat și nu spun asta, spun doar că trebuie să te ocupi de tine, adică din punctul meu de vedere, soțul meu, de exemplu, nu m-a văzut niciodată cu vopsea în cap. Nu m-a văzut niciodată, eu știu, epilându-mă sau făcând niște lucruri care țin de intimitatea mea. Soțul meu m-a văzut așa, perfectă, aranjată, tot timpul aranjată, tot timpul vopsită, tot timpul... Nu spun că nu m-ar fi plăcut sau nu este ok să faci lucrul ăsta. Că marea majoritate a femeilor spunea, ok, suntem împreună, s-au obișnuit cu mine, noi facem tot împreună, noi... Da, ok, dar totuși femeia este o taină. Femeia întotdeauna în fața bărbatului trebuie să fie alta. Că de asta ne plângem că ce s-a întâmplat, că a revenit monotonia, că s-a plictisit de mine. Se plictisește dacă tot timpul îi arăți același lucru. Bărbatul, dacă te cunoaște și dacă îi te oferi, nu mai are ce redescoperi la tine, nu îi mai pare interesantă. Nu? Așa pe când tot timpul îi oferi altceva și altceva nou, tot timpul te aranjezi, el trebuie să te vadă ca o floare, în permanență ca o floare, ceea ce faci tu în spate, cu ce te ocupi tu ca să readuci la viața această floare și mereu să o vadă înflorită, este strict treaba ta și problema ta. Ține de... Până la urmă și relația, faptul că până la urmă sunt bărbați care își caută fericirea în altă parte, ține cumva și de faptul că poate văd prea multe la noi sau poate că nu mai există niște mici secrete, niște mici... sau cum? Ai punctat foarte bine, Monica. Foarte bine. Cred că asta este o principală cauză. Bine, trecând peste faptul că bărbații știm că este în ADN-ul lor să fie poligam, nu monogam, dar, mă rog, este și subiectul ăsta, da. Într-adevăr, dacă tu nu mai ai niciun mister în tine, nu mai ai din ce să arăți și din ce să dai, odată ce te-ai redescoperit toată și te știe, pur și simplu nu îi se mai pare nimic interesant. De asta spun că femeia întotdeauna este o taină și trebuie să rămână așa.